Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi la o emisiune pe care vrem, de fapt, împreună cu Anca Maftei să vă dăruim pentru inimile dumneavoastră, pentru mințile și pentru sufletele pe care le dețineți și să facem în această emisiune ceva util pentru fiecare dintre voi care ați avea nevoie să știți și alte puncte de vedere pe care unii oameni, ca anumiți doctori, ca anumiți psihologi sau oameni care cumva se ocupă de partea comportamentală și de șlefuirea altora, o au. Și în această seară împreună cu Anca Maftei vreau să intrăm așa mai adânc în acest tainic subiect pe care vi l-am propus. Ce facem noi cu această misterioasă atitudine interioară care ne face să ne apropiem de oameni, de o soție, de un soț, de mamă, de copil și așa mai departe și de viața profesională de asemenea, care se numește într-un limbaj vechi apropierea de Dumnezeu prin iubire. Ei bine, iubirea este de mult timp sursa literaturii și sursa tuturor cauzelor care există pe această planetă și eu și tu și Anca am venit astăzi din cauza mărturisirii iubirii a părinților noștri care cumva într-o seară de o lună anume s-au unit și au creat acest concept material care deține un suflet și care se numește Maria, Lucia, Petre, Georgiana, Florin, Anca, Alexandru și așa mai departe. Ei bine, în această seară împreună cu Anca Maftei, pe care bănuiesc că o cunoașteți pentru că are o apariție foarte interesantă și foarte mult îmi place modul în care ea este o fată simplă, o femeie care a studiat, a învățat și a reușit să se pună în slujba oamenilor care vor să învețe despre această lume interioară a omului. Anca s-a specializat în partea de terapie, de psihoterapie, are un master în terapii cognitiv-comportamentale, este un facilitator de constelații care ar ajuta pe oameni să devină mai aproape unii de ceilalți când vor să se cunoască pe ei înșiși. Ei bine, am văzut la Anca că are un fel de abordare care mie mi-a atras atenția și anume strânge oamenii la oaltă și are această, să spun, acest dar sau acest har pe care am putea și noi să-l folosim și să ne ducem din când în când în academia ei pe care și-a format-o și vă las aici să o vedeți exact în acest moment, partea de Regeneration sau Academia de Regenerare, un sistem pe care Anca l-a propus și mulți oameni l-au tranzitat, l-au folosit și au avut rezultate extraordinare. Ei bine, ceea ce vom vorbi în această seară este o mică parte din ceea ce Anca ne poate oferi, însă vreau așa să intrăm să o chestionăm cât mai mult despre ce a studiat ea în relație cu acest, să spun, concept spiritual care se numește iubirea. De asemenea, pe acest canal de YouTube pe care Anca Maftei, psihoterapeut, îl găsiți, îl vedeți în acest video acum, puteți să vedeți și filme scurte, shorts și videoclipuri și live-uri pe care Anca le-a făcut și le puteți viziona pentru dezvoltarea dumneavoastră interioară, pentru că știe ce spune. Are studii internaționale, are studii naționale și în continuu răsfoiește lumea omului, lumea literaturii, lumea cunoașterii, lumea științei, ca să reușească să fie benefică fiecare ființă pe care ea o întâlnește. Anca, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău din această seară. Bună seara! Bună seara, mulțumesc și eu tare mult. Să știi că avem tolba plină de lucruri pe care vrem să le săpăm despre acest instrument pe care uneori îl trăim cu toții, pe care Dumnezeu îl folosește ca să ne apropiem om cu om, om de idee și să reușim să fim serviabili acestei planete și acestui cosmos în măsura în care ni se permite și reușim și putem. Acum, ca să intrăm direct pe felie, cum s-ar spune, care este pentru tine înțelesul în maxim 5 secunde, deci nu mai mult, a iubirii? Compasiune și celălalt sunt eu. Ai spus-o în 3, deci ai sintetizat, îmi place foarte mult. Bun, care este pentru tine lumea ideală în care ai vrea să trăiești? Tot în 5 secunde sau puțin Nu, mai mult? nu, hai să intrăm mai... Dragii mei,
Eu consider că suntem co-creatori împreună cu divinitatea. Știu că e un curent acum la modă acest aspect. Nu îmbrățișez pe de-a întregul ideea de creator al realității, dar consider că mi-am creat mult din ceea ce trăiesc astăzi și sunt unul din oamenii, zic eu, binecuvântați și foarte fericiți, care și-a, iată, manifestat lumea ideală. Eu în școala mea, numită Academia Regeneration, am atras alături de mine oameni foarte deschiși, foarte inteligenți, foarte dispuși să învețe, să facă sacrificii, tocmai pentru a studia natura umană în profunzimea ei. Și iată, mă înconjur acum de peste 1000 de oameni care au făcut școala asta. Sunt foarte, foarte fericită cu echipa mea, sunt niște Doamne, acolo, pâinea lui Dumnezeu și iată, în fiecare zi am onoarea și, nu știu cum să zic, sunt mai mult decât binecuvântată să fiu alături de peste 60 de persoane în echipa mea, care sunt numai oameni de la care am ce învăța. La fel este și viața mea, să zic așa, privată. Mi-am selectat lucrurile care îmi fac bine, care mă hrănesc. Sunt un om fericit și consider că asta este lumea ideală. O lume a înțelegerii, o lume a compasiunii, o lume a dăruirii, o lume a iubirii, o lume a, să zic așa, a cuvântului împreună. Și asta văd eu că s-a creat așa cumva și în viața mea. Chiar ne spune cineva în YouTube, doamna Victoria, că ea este deja înscrisă în Academia Regeneration și este o metodă miraculoasă pe care ea o consideră și de asemenea te felicită pentru faptul că ai această putere să strângi facilitatori și oameni care să-ți faciliteze direcția și vreau cu ocazia aceasta să te felicit și eu pentru asta. Anca, pentru tine, cum sună acest instrument de autocunoaștere pentru a ajunge să învățăm să iubim? Care ar fi acela sau dacă sunt două, trei? Păi eu exact cu asta mă ocup. Am făcut astfel încât puterea să fie în mâinile omului, niciodată la altcineva. Și atunci tot ceea ce am lucrat eu în ultimii 20 de ani a fost să îi aduc omului aminte cine este, că este un mare, mare maestru. Și iată, totul este autocunoaștere. Eu consider metoda Regeneration unică, tocmai prin perspectiva aceasta în care tu ai acces la dimensiunile tale inconștiente, într-o manieră blândă, într-o manieră care să nu implice niciun fel de alt liber arbitru decât al tău însuți, o manieră în care nu încalci niciun fel de drept al oricărui alt om și o manieră foarte suavă, asemenea, nici nu știu o să spun, poate visului sau relaxării profunde, în care poți să te cunoști pe tine. Deci, în primul și în primul rând, o să spun metoda Regeneration ca fiind o metodă de autocunoaștere extraordinară. Iar, dincolo de asta, așa mai metaforic, celălalt este cea mai bună metodă de autocunoaștere. Deci tot ce vezi în celălalt poate deveni o oglindă pentru tine și devine, iată, un instrument extraordinar, această observație a tuturor lucrurilor care îți plac sau nu îți plac, care te ajută sau care, eu știu, aparent te blochează în ceea ce privește pe celălalt. Celălalt putând fi, bineînțeles, partenerul, un coleg, un vecin și așa mai departe. Deci astea sunt două ustensile de bază. Bun, fii atentă. Oamenii au această părere a faptului că ei știu să iubească și descoperă doar o latură, doar un nivel al iubirii și ei sunt pe deplin mulțumiți cu această situație, ne căutând sau ne trecând prin etapele care să le determine ceea ce este cu adevărat iubirea în puterea și folosința ei față de Dumnezeu, față de Creator. Ce ar trebui să facă un om ca să-și testeze nivelul de iubire pe care îl are? Să vadă cât de mult este în acceptare cu ceea ce este. Asta este o primă modalitate. Cât de mult ești în acceptare față de tot ceea ce manifestă un alt om, față de ceea ce se întâmplă în viața ta, în trecutul tău, în familia ta și așa mai departe. Este un prim pas. Și dacă totuși nu ar putea să vadă, nu i-ar fi clar, ar avea un instrument
un alt instrument interior sau exterior prin care poate să-și vadă nivelul de iubire pe care îl are? Noi nu testăm în felul ăsta. Consider că iubirea este tot ceea ce este. Deci consider că totul e iubire. La nivel teoretic, da, și la nivel practic, cum știe el la ce nivel se află de iubire și cum își poate face constant această trăire? Păi, se uită la ceea ce simte. Dacă simte orice altceva în afară de liniște, pace, compasiune, încredere, curaj, empatie și așa mai departe, calm, creativitate. Deci dacă simte orice altceva decât acestea, înseamnă că mai are un picuț de lucru și este necesar să se aplece asupra celor emoții care nu vin întâmplător în prim planul existenței sale. Deci ele vin tocmai pentru a fi văzute și integrate, pentru că eu consider că ființa umană este doar dragoste și tot ceea ce se întâmplă în univers este doar iubire, doar că e inconștientă sau conștientă. Atât. Sunt două tipuri. Nu sunt mai multe grade în viziunea mea. Deci ori ești într-o sferă de iubire inconștientă și atunci, evident, nu apare conștiența, moment în care pur și simplu iei frâiele și întorci, dacă vrei, moneda. E în mâinile tale, nu e nimic complicat. Vreau să atingem acel punct în care, de obicei, și mie mi s-a întâmplat în trecut când aveam o parte mai timidă a mea, în care și observ și la semenii mei de altfel că au un soi de teamă de a-și expune trăirea față de un alt om, evident din multe temeri pe care un om le are. Și nu se deschide, nu își poate oferi trăirea pe care o are celuilalt de teama să nu ajungă să sufere. Și această naivitate cumva vine din cauza faptului că putem să fim judecați sau îndepărtați sau frustrați ulterior că nu s-a realizat iubirea așa cum ne-am dorit noi. Cum poate un om să... Am așa întrebări pentru tine, parcă sunt un elev și la doamna profesoară care... că e foarte frumos că mă surprind pe mine făcând asta. Și care ar putea să fie acest mod să depășim obstacolul de a mai fi naivi când vrem să ne expunem iubirea? Noi nu suntem în esență naivi. Naivitatea aceasta este specifică copiilor din ființa noastră. Noi suntem o multitudine de părți pe care eu le văd sub forma unor petale ale unei flori. Deci imaginați-vă că voi sunteți o floare și aveți o multitudine de aspecte și fațete ale personalității voastre, iar în centru acestei flori există un soare care este esența dumneavoastră. Deci esența dumneavoastră este iubire pură, compasiune, liniște, calm, încredere, iar în jurul acestui sine, cum îl numesc eu, aceste esențe, sunt acești copii micuți de la diferite vârste și lor le este teamă să nu fie judecați, lor le este frică că vor fi îndepărtați, ei simt toate rănile, da, de trădare, de umilință, de și așa mai departe, de abandon și așa mai departe. Deci acești copii din ființa ta au aceste temeri, în niciun caz tu ești lumină pură, deci n-ai avea cum să ai tu o temere. Și atunci, în momentul în care realizezi că există foarte multă teamă, la un moment dat, într-o anumită, iată, relaționare, te uiți la copilul din tine care aduce acea teamă în prim plan. Deci, practic, tu te dezidentifici de petala respectivă. Este ca și când era lipită pe tine petala și simțeai foarte multă frică. Și deodată o rogi să se dea 2-3 pași în lateral și oferi tu iubire acelei petale. Practic, te oferi pe tine. Tu ești iubirea și implicit aduci această lumină a compasiunii față de fiecare aspect al ființei tale. Și atunci acești copii se liniștesc pentru că ei nu știau că sunt ocrotiți, ei nu știau că sunt cu tine mereu, ei nu știau că sunt susținuți în permanență, ei doar retrăiau, dragii de ei, vechile programe, vechile amintiri, vechile, eu știu, evenimente care i-au pus în situația de a le fi teamă. Deci noi instantaneu schimbăm scenariul, asta este ideea. Simți teamă, ok, nu ești tu teama, tu ești cu totul altceva, roagă partea din tine care simte teama să se dea 2-3 pași în lateral și începem un protocol, dacă un plan de tratament, îi spunem noi, astfel încât tu, instantaneu, în câteva secunde, nu trebuie nici măcar minute,
să îți, cum să zic, reiei locul pe tronul conștiinței tale. Da? Există un tron al conștiinței și în loc să stea un copil de 2 ani, de 3 ani, de 5 ani, de 8 ani, stai tu, adică sinele, da? Sau aspectul tău înalt, sau aspectul tău divin, sau fiecare cum vrea să numească asta. Există o particularitate foarte bizară pe care o observă la semenii noștri și anume că gândesc sau anticipează dinainte ce o să spună ceilalți în relație cu ceea ce vor să manifeste ei ca iubire. Și se opresc și nu-și văd potențialul, nu pot să pună pe masă dragostea pe care vor să o servească și o alungă, o amână din ei înșiși din cauza faptului că poate să fie judecat, din cauza faptului că s-a deschis. Cum se poate repara o astfel de atitudine neprielnică? Păi începem o relație de prietenie cu această parte din noi, pentru că este o parte inconștientă a ființei noastre, aceasta care se teme, așa cum am spus mai sus. Este o petală, da? Sau un soldat din ființa ta care nu face altceva decât să te sprijine. Deci din iubire vine. Vine din foarte multă dragoste. Este ceva de tipul, aoleu, ca să fii tu bine și ca să te protejezi. Iată, nu face asta că, uite, te judecă alți oameni sau celălalt, uite ce va gândi despre tine. Și atunci tu, realizând că, iată câtă dragoste în ființa mea, încât această parte din mine vine să mă avertizeze, tratez partea din mine ca pe oricare alt prieten. Și pot să-i transmit, fie în scris, fie verbal, mulțumesc pentru efortul tău, apreciez foarte mult munca ta, mă onorează că ești aici mereu cu mine, mă onorează că mă iubești, mă onorează că ești în permanență în grijă față de mine și implicit îi aduc, eu știu, laudele mele sau iubirea mea până când se liniștește. Și asta propun eu, această prietenie cu fiecare aspect al ființei noastre. Deci este ca și când legăm tovărășii cu aspecte ale puzzle-ului nostru. Uite, m-am și îmbrăcat cu o rochie tot așa cu multe fețe de oameni, nu întâmplător. Deci, de domnișoare în cazul meu. Foarte frumoasă. Luăm foarte, foarte multă iubire și o dăm acestor părți din noi până când se liniștesc. Deci ăsta este un proces pe care îl avem cu toții de făcut, mai devreme sau mai târziu. Nu o să ne ocolească, să zic așa. Vom fi puși față în față cu noi înșine, cu aceste oglinzi, fie că noi înșine este, să zic așa, cel din afara mea, sau eu însă, ca să zic așa, să merg pe scurtătură, închid ochii și mă împrietenesc cu părțile mele, ca ulterior ceea ce voi experimenta în afara mea să fie în armonie, așa cum am făcut în ființa mea. Anca, s-au scris, cred că tone întregi de literatură romantică de-a lungul existenței lumii și astăzi sunt un exemplu de a trăi iubirea, de a căuta acel model, acel arhetip, fie din literatură, fie de la filmele hollywoodiene, fie din alte surse, poate din teatru, poate dintr-o scenetă, și oamenii vor să prindă sau să cuprindă acea trăire interioară pe care și-au însușit-o când au citit acea carte la 15 ani. Și când parcurg prima etapă, să spun, drumul spre maturitate între 20 și 35 de ani și văd că acea iubire totuși practic e cumva pentru ei așa doar un tipar mental și nu se realizează în plan practic, pentru că nu găsesc acel ideal pe care și-l caută, apare deznădăjduirea. Ce se întâmplă atunci de fapt în om? Păi, ce se întâmplă când apare deznădăjduirea? Da, pentru că speră că nu o să-și mai găsească ursitul, nu o să mai stea la picioarele nimănui să-l servească și rămâne așa într-o tristețe și bosunflare și frustrare interioară că nu mă iubește cine am vrut eu să mă iubească. Am înțeles, da. E clar că noi, la nivel cultural, suntem foarte programați, nu știu dacă într-o manieră neapărat fericită pentru noi. Pentru că toate șaptele astea, în niciun caz, nu ne sprijină de nicio natură. Dar mie îmi place să mă uit la rezultate. Sunt un om axat pe eficiență și pe rezultate. Și mă uit clar. Deci, dacă eu mă uit la astfel de filme, mă ajută. Dacă citesc astfel de romane, mă ajută. Mă simt un om fericit, împlinit, împăcat,
pace, în liniște, în fericire, nu. Atunci este mai mult decât evident că erau scrise de un psihic la fel de tulburat, dacă nu mai tulburat, la un anumit moment. Nu? Deci, iată, ne confruntăm cu aceste, să le zicem așa, programe pe care ni le-au inserat mai mult sau mai puțin conștient sau inconștient diferite persoane, personalități, eu știu, trusturi, media și așa mai departe, care nu au nici cea mai mică legătură cu sfera spiritualității sau cu sfera măcar a binelui de zi cu zi al omului, ci din contră fiecare își, să zic așa, servește propriile interese și, din păcate, binele superior al omului nu este Pe listă. pe, pe locuri, da, din păcate, da, nu vreau să vorbesc acum cu păcat de nimeni, nu e treaba mea, dar trebuie să ne uităm cu atenție de unde ne luăm informația, pentru că nu toată lumea este atât de, să zic așa, dornic să împrăștie lumina și adevărul, din păcate. Da, revenind la asta, sigur că noi toți vom trăi iluzii și deziluzii în existența asta. Noi toți ne vom amăgi. Noi toți am fost amăgiți de cineva și cei de 99% din timp ne-am amăgit singuri, da? Crezând diferite lucruri. Eu cred cu tărie că noi avem acces la adevăr în permanență și știu din toată ființa mea că fiecare om știe ce este bine pentru el în inima lui. Da? Deci are o busolă interioară care îi arată foarte, foarte clar ce este bine și ce nu. Cum spuneam, iată, noi suntem formați din părți și atunci o multitudine din aceste părți sunt în continuare niște copii sau niște adolescenți. Din nou, să zic așa, vă chem, da? Strig către conștiență, conștientizare și a ne da seama cine suntem noi de fapt. Da? Deci noi suntem fii al lui Dumnezeu sau, dacă vrei, iubirea manifestată aici pe pământ. Deci, iată câtă forță și câtă putere ai și da, sigur, noi toți, cum am spus, am suferit, face parte din traiectoria vieții ăstea, cu toții ne-am amăgit, cu toții am crezut iluzia, toți suntem prinși în continuare în iluzie, în diferite grade, deci nu trebuie să ne agităm și să creăm o tragedie din asta. Este doar parte din drumul tău ca ființă spirituală aici pe pământ și iată, iei în brațe acel moment, începi să-ți dai seama că tot ceea ce ai trăit nu este decât spre binele tău, nu face decât să te învețe, nu face decât să-ți aducă mai aproape de tine, să zic așa, lucrurile la care e necesar să te uiți. Ai fost dezamăgit, este minunat, asta înseamnă că poți să te uiți la rănile profunde, care cele mai multe sunt generate din relația cu părinții tăi și, de ce nu, cu multe dintre ele venim deja aici pe pământ. Deci este încă o ocazie, acea dezamăgire, acea, eu știu, deziluzie, ca tu să te uiți mai adânc în ființa ta. Deci este minunat. Pentru că dacă erai bine mersi, nu erai nici cel, aproape sigur, nici cât de puțin interesat de evoluția ta spirituală. Dar iată că viața ne mai și trântește așa uneori și asta este un lucru extraordinar de bun, da? La fel ca orice, să zic așa, secvență din viața noastră. Nu o putem vedea în felul ăsta la momentul la care suntem acolo în suferință, dar imaginați-vă că de la nivelul divinității se vede ca și suferința cuiva de 2 anișori care este tras de la priză, da? Voia să-și bage degetele în priză și el este tras într-o parte și evident că cel mic suferă, da? Pentru că e prins acolo, în realitatea lui minusculă. De acolo și suferința. Dar cu cât lucrăm mai mult cu noi, cu cât ne elevăm mai mult, cu cât vedem privirea, cum să zic, avem o privire mai de ansamblu, încet, încet, apropiindu-ne de divinitate, începem să ne dăm seama că toate și-au avut rostul și că toate sunt fundamental bune. Toate sunt fundamental bune. Asta este o privire de om înălțată în ierarhia celestă aici pe pământ. Pentru că așa sunt și sunt de acord și împărtășesc această idee cu tine. Am văzut inoculată de către media această atitudine că cumva prin aceleași instrumente de educație instituțională și mediatizată, că așteptarea cumva
a luat amploare și această pasivitate a faptului că eu trebuie să primesc, eu trebuie să-mi dai, mie trebuie să-mi zâmbești, trebuie să-mi faci cadouri, trebuie să-mi vorbești într-un anumit fel, trebuie să-mi faci una și peste alta. Și se creează, datorită acestor instrumente de educație socială și programare socială, un comportament deviat de la faptul că noi între noi trebuie să ne susținem și nu să așteptăm. Cum relaționezi tu cu această pasivitate pe care oamenii o au și speră că altcineva trebuie să rezolve și nu eu? Te relaționez și eu cu blândețe și compasiune, ca față de oricare copil. Deci e normal, dacă eu văd un copil de 4-5 anișori că așteaptă ceva, e firesc să simt iubire față de el, la fel simt și față de oamenii ăștia. E același sentiment. De dragoste, de înțelegere, am fost și eu acolo, slavă Domnului, am fost toți acolo. Practic sunt oameni care au rămas în continuare blocați în acești copii din ființa lor. Un copil stă cu mâna întinsă la părinți, este mai mult decât de dorit să se întâmple asta. Da? Deci un copil, iată, până la 18 ani, e în continuare dependent din atâtea puncte de vedere de părinții săi. Nu poate supraviețui, dar nu poate să-și ia un job la 2 anișori, la 3 anișori. Deci, ca atare, e dependent total de părinții lui. Și atunci, iată, are așteptarea să-l hrănească, să îi spună o vorbă bună, să-i arate cum sunt lucrurile pe pământul ăsta și așa mai departe. Din păcate, cei mai mulți dintre părinți nu au fost pregătiți la momentul respectiv pentru acest rol și iată, din imaturitatea lor proprie și din faptul că nu au primit ei la rândul lor în relațiile cu cei de dinainte, iată, au putut să ofere foarte, foarte, foarte puțin. Și atunci acești copilași la care ne referim astăzi sunt într-o perpetuă căutare. În moment ce nu li s-a umplut rezervorul la momentul X din viața lor, au rămas blocați, da, cum spunem noi în psihologie, blocați la locul unde trauma a fost cea mai profundă, da, sau unde au fost atâtea neajunsuri în relația lor cu părinții lor. Nici n-au cum să aibă o relație de cuplu acești oameni. Ar fi și ciudat, nu? Din moment ce au 2, 3, 4, 5 anișori. O să aibă ceva așa, ca o mică interacțiune drăgălașă, cel mult. Deci până când nu o să ne maturizăm și, nu știu cum să zic, până când nu revenim la ceea ce suntem noi de fapt, o să acționăm din acești copii care au suferit foarte, foarte mult și care vor avea în permanență nevoia de a fi hrăniți, de a fi hrăniți spiritual, de a fi hrăniți material, eu știu, de a fi văzuți, validați, eu știu, umpluți de darurile care n-au venit la timp, ca să zic așa. Este momentul să spunem, da, așa au fost lucrurile, să tragem o linie și să ne dăm seama, uitându-ne poate și într-o oglindă și poate și în certificatul de naștere, cam câți ani avem. Dacă avem după vârsta de 18 ani, fabuloasa vârstă, atunci înseamnă că a venit momentul ca eu să-mi ofer mie tot ceea ce nu am primit de la părinții mei. Ăsta este momentul. Eu zic că e un moment fericit. Deci, iată, până la urmă vine cineva, nu vine altcineva, da? Vii chiar tu și iată, ai capacitatea, posibilitatea, cum să zic, darul de a-ți oferi tu ție și de a-ți umple toate rezervoarele. Da, este posibil, nu este un caz aparte în cazul meu sau în cazul nu știu cui. Eu vă spun cazurile a mii de oameni cu care am lucrat și care și-au umplut rezervoarele și se poate să te duci cu rezervorul plin după aceea în viață și viața te va oglindi în funcție de cât ai tu rezervorul de plin. Și aici mă refer la viața ta privată, la viața ta profesională, la țelurile tale, la menirea ta, la tot ceea ce ești tu aici pe pământ să traversezi. Dar dacă tu te duci cu rezervorul gol, o să fii ca un cerșetor în tot demersul ăsta, cu mâna întinsă de la partener, de la statul, eu știu care, român sau altul, de la... Deci, practic, vei rămâne în ipostaza asta de victimă foarte trist, de altfel, foarte trist. Văd copilul acela, cum să zic, suferă, e adevărat, dar nu îl mai trimiteți la cerșit pe la alte mese, pentru că este, până la urmă, inuman. Da? Haideți să aducem acel copil care e al nostru,
și să-l luăm în brațe și să avem noi grijă de el. Pentru că nu cred că dacă dumneavoastră ați avea un copil fizic, l-ați trimite, eu știu pe unde să cerșească de mâncare și așa. Nu cred, mă îndoiesc, dar aveți cazuri foarte rare. Și atunci, haideți să facem același lucru cu copiii ăștia din interiorul nostru pentru a nu mai împovăra alți oameni, alte sisteme, dacă vrei, și haideți să creăm o viață mai bună, o lume mai bună, prin noi înșine. Aprinzăm lumina aici, în interior. Să Așa împrăștiem văd. lumina. Și mai este un aspect care e puțin mai intim a faptului că în parcursul drumului spre maturitate, oamenii așteaptă ca Dumnezeu să le trimită tot timpul soțul sau soția și așteaptă și își imaginează și își iluzionează faptul că acel soț sau soție va veni și stau în continuare închiși în casă, glisând pe Facebook și invitând pe unul sau pe alta la câte o cină și nemergând în lumea reală să cunoască prin forța sa vitală, prin energia sa interioară pe un altul sau pe un alta. De ce se așteaptă ca altcineva superior, ca Doamne, să ne ofere și noi să nu trecem la treabă? Pentru că este un trend social și din ce în ce mai mult folosit de că lumea digitală oferă suportul acesta al glisării rapide și a ieși la un date oricând rapid cu cineva. Mhm. Aici sunt foarte multe lucruri de spus, dar o să zic așa, să mă centrez, să spun câteva aspecte esențiale. Unu, Dumnezeu nu e în afara noastră, drăguții mei, este în toată creația, în tot și în toate și implicit și în tine. Adică de ce tocmai pe tine te-ar fi evitat? Nu, tocmai. Deci dacă este în tot și în toate, este și în tine. Și implicit, dacă este și în tine, iată, este mereu cu tine. El sau ea, sau cum vrei tu să te raportezi la divinitate, va vedea dacă tu ești pregătit pentru o relație. Cum spuneam, pentru a fi pregătit de o relație, aș propune eu să avem peste 18 ani. Ca să avem peste 18 ani, ar trebui să și facem lucruri, nu doar să așteptăm un biberon. Dacă ne punem în pătuți și stăm cu biberonul, că până la urmă și social media și toate aceste canale nu sunt altceva decât biberoane pentru bebeluși mai mari. Da. Deci dacă stăm în continuare în zona aceea, este mai mult decât evident că viața, Dumnezeu, da, sau cum vreți voi să numiți, o să ne dea înapoi pe măsura a ceea ce suntem noi, nu? Deci poate un alt biberon, iată. Nu? Pentru că asta este ceea ce noi am lansat în univers. În schimb, dacă eu ies din zona asta de victimă, îmi dau seama că am niște copii interiori care au diferite nevoi, ok, învăț să am grijă de ei, învăț să-mi împlinesc nevoile, învăț să dau mai departe, da? Pentru că un adult nu doar primește, da? Și ăsta este biberonul, doar primesc. La un moment dat mai și cresc și mai dau și înapoi vieții, comunității, prietenilor, mai ajut o bătrânică, mai ajut un vecin, mai mă implic în scara de bloc, mai donez la o asociație, mai fac și eu ceva. Da? Deci, practic, energia asta care mi-a fost dată, că mulțumesc lui Dumnezeu că trăiesc pe pământ și iată, am un corp. Deci mi-a fost dată această energie. O dau și eu mai departe, într-un proiect, într-un business, eu știu ce altă manifestare, dar e foarte important să și fac, nu? E evident. Acest verb a face, da, acțiunea asta, este specifică adultului. Eu nu pot să-i cer unui copil de 3 anișori să se ducă să se implice în societate, pentru că nu are resursele și nu ar fi potrivit, ar fi chiar abuziv din partea mea. Dar dacă tu te consideri, da, om peste 18 ani și vrei un partener sau parteneră, fă astfel încât viața ta să reflecte faptul că tu ești într-adevăr matur și atunci, iată, și divinitatea sau cum vrei tu să numești această forță mai mare decât noi toți, care ne ține pe noi toți, va vedea și va aduce în viața ta ce e mai potrivit pentru tine. Chiar și astăzi, faptul că nu ai pe nimeni, e și asta extrem de potrivit. Înseamnă că asta este cel mai potrivit lucru pentru tine în funcție de cât ai lucrat cu tine, de cât ai manifestat, de cât ai, să zic așa, ajutat, sprijinit alți oameni, nu? Poate că este mai bine să nu fie nimeni lângă tine. Cine știe ce i-ai face acelui om, nu? Deci, iată,
haide să folosești chiar și perioada aceasta de solitudine în a lucra cu tine, în a te transforma în ceea ce vrei tu să primești. Când tu ai devenit partenerul ideal, acela pe care tu l-ai așteptat, crede-mă, într-o manieră la care probabil nu o să te aștepți, va veni către tine exact ceea ce ești tu. Nu mai mult, nu mai puțin. Mi-aduc aminte de Nastratin Hoxha, că îl întrebase cineva, era un cleric musulman în anii 1100 care a Da, fost da, unul îmi din... plăcea super mult. Da, Da, și ție, mă îmi bucur. plăcea. Da, era super. Era un om foarte înțelept și mulți oameni veneau, chiar și șefi de stat la el, ca să îl întrebe de lucrurile vieții și ale existenței omului pe pământ. Și într-o zi a venit cineva la el și l-a întrebat: Nastratine, dacă îmi spui unde este Dumnezeu, îți dau o monedă de aur. Nastatin se uită la el, așteaptă și după aia răspunde: dacă îmi spui tu unde nu este Dumnezeu, îți dau eu 2 monezi de aur. Exact. Cam în același fel, ceea ce e descris acum, mi-aduc aminte de un alt pasaj al lui Gautama Siddhartha sau lui Buddha, care spune că 1000 de lumânări de vei aprinde dintr-o singură lumânare, lumânarea din care ai aprins nu se va stinge. Și cam așa ca puțin o concluzie la ceea ce tu ai spus mai devreme, că omul de fapt este o sursă inepuizabilă de forță interioară cu aspect divin care se poate manifesta așa cum simte el pe această planetă și a fost foarte frumos descrierea ta. Vreau acum să intrăm și în această direcție pe care mulți oameni, multe căsnicii mai ales, care sunt și oameni care sunt aici la noi pe YouTube, puterea aceasta de a răbda, puterea de a avea răbdare cu celălalt, ca celălalt să se implice, ca celălalt să crească, ca celălalt să înțeleagă, ca celălalt să ajungă să fie cum îmi doresc eu să fie. Ce ar putea să facă acești oameni care trăiesc această parte lor interioară ca celălalt să se schimbe? Cât să rabde ei și pentru ce să rabde ei? Bun, și aici, din nou, mă voi concentra să aduc așa cât pot eu de multă informație într-un timp scurt. Deci, cum spuneam, nimic nu e întâmplător. Faptul că noi ne găsim într-o anumită relație cu cineva este cumva parte din parcursul nostru de evoluție spirituală. E minunat faptul că ne-a fost dăruit un om pentru ca noi să, cum să zic, să creștem și să învățăm iubirea. Deci mie mi se pare un mare dar. Așa că pe oricine ai lângă tine, îl ai pe Dumnezeu lângă tine. Și atunci e foarte important să mulțumești pentru asta și să ai o atitudine, cum să spun eu, de bucurie și de smerenie în fiecare zi, vis-a-vis de faptul că totuși ești la o școală, dacă până la urmă parteneriatul este o școală și totuși, iată, ție, față de mulți alți oameni care, din păcate, trăiesc momente de singurătate, trăiesc momente de durere profundă și nu au cu cine să împărtășească, iată, tu, dintre toți oamenii, ai fost ales să ai o relație de cuplu. Deci, pornim din start de la recunoștință, da? Și mai departe de asta, tot ceea ce vezi la celălalt, ești tu pe de-a întorsul. Adică, tot ceea ce manifestă partenerul meu, sunt lucrurile din subconștientul meu la care eu încă nu am avut acces și încă nu le-am lucrat, încă nu le-am procesat, încă nu le-am adus în lumină. Da? Și totodată o să-mi dau seama, poate, că partenerul meu seamănă cu tata, râde ca tata, face glumele lui bunicul, mă părăsește în momentele, eu știu, dificile exact ca mama și așa mai departe. Deci, iată ce frumos îmi reflectă omul de lângă mine, care până la urmă s-a pus în slujba lui Dumnezeu și a mea, ca eu să văd niște lucruri la mine, este ca un cinematograf online 24 din 24 al meu. Deci, iată, mulțumesc acestui cinematograf care este partenerul meu, iau frumos pix foaie și încep. Ia, ce nu-mi place la bărbatul meu? Păi, nu-mi place că, uite, e furios. Da? Scriu, furie, frumos. Oare eu am lucrat cu toată furia mea? Mă îndoiesc profund, da? Nu e niciunul aici Iisus Hristos, haideți să fim serioși. Deci luăm fiecare moment de furie din toată existența noastră și începem să le procesăm pe toate. Mă uit la furia către părinți, mă uit la toate momentele copilăriei în care am fost furioasă.
Iau bucată cu bucată și încep să aduc lumină și iubire în toate. Da? Iau fiecare moment, da? Anca de la toate vârstele și învăț să procesez. Procesez însemnând iubesc acele părți din mine de la vârstele respective. Altceva, ce nu mai îmi place la bărbatul meu? Păi asta, X, iarăși notez, iarăși lucrez. Deci el aduce în planul, să zic așa, fizic, observabil, ceea ce eu mai am de lucru. Este, nu știu, dar mai mare decât ăsta, nu știu ce să primești pe pământ, sincer, ce ți dea un bol de cristal să ghicești în el? Păi n-ai nevoie de bol de cristal, că uite, ai un om ce ți arată tot. Da. Deci, perfect, nu-ți mai place școala asta, te poți opri oricând din școală. Sigur că da, dar asta nu înseamnă că dacă vrei să reiei, nu reiei de la ultima lecție. Nu, oprești, te desparți, dacă vrei să te desparți, cum să nu, cu mare drag, te desparți. Și după aceea, următor, vorbim de la lecția la care era, la cât ai picat? Păi la clasa 6. Perfect. De la 6 te luăm, uite la aici pe noul. Da. Deci noul partener e nou o lună, două, până când se, să zic așa, combină din nou energii și până când iarăși începe show-ul, da? Iarăși începe cinematograful și iarăși ți se arată cine ești tu, de fapt, știi? Deci cam așa. Eu cred că e important să ne responsabilizăm. Dacă încă mai există atracție între tine și un alt om, dacă încă mai, cum să zic, mai vezi ce anume v-a adus împreună, merită să lucrezi cu tine, astfel încât să vezi roadele în celălalt, dar cu tine și doar cu tine. Nu este treaba ta un alt om, nu e treaba ta drumul altui om. Nu ai dreptul ăsta să încalci, să zic așa, liberul arbitru al unei alte ființe. Nu-ți place ce vezi, nu spargi oglinda, ci mergi în interior, închizi ochii și lucrezi cu aspectele tale inconștiente, profunde. Se poate face asta, nu este ceva, cum să zic, la îndemâna, eu știu, căror inițiați. În ziua de astăzi, orice om poate să-și acceseze dimensiunile profunde. Și uite, așa concluzionăm că nu mai este nevoie să mergem la mall să ne uităm la un film, ci putem să ne uităm înăuntru nostru, că va fi un film mai interesant și mai real, neartificial, față de acela de la mall. Așa e. Sunt bune și escapisme, na, uneori, dar este frumos și ce ne rezervă interiorul nostru. Și palpitant. Așa este. Anca, în trecutul acestei lumi spirituale, mai ales în partea religioasă, mulți oameni, mai ales călugări, preoți, brahmani, și-au dezvoltat un limbaj al virtuților. Sunt descrise în filocalii mai multe virtuți care ar însemna limbaj care Dumnezeu înțelege sufletul omului. Și această virtute de a iubi, pe care noi putem spune că un om când este capabil să iubească, este o virtute rară, divină și înălțătoare sau sfântă. Cum rămâne când acele impulsuri sau instincte a faptului că, să spunem, omul s-a însurat și se duce pe un drum al virtuții împreună cu soția sau soțul și merge așa o perioadă și ulterior, datorită acestei lumi digitale sau chiar și la o plimbare pe calea Victoriei, se poate vedea că apar foarte multe fustițe sau bărbați mușchiuroși care cumva ne iau instinctul și se mărește așa pupila direct și apare un gând, mai ales la început, după care o dorință de împreunare cu altcineva. Cum ar putea omul să-și păstreze acea virtute interioară la care s-a angajat și a jurat că o va face pe viață până în mormânt și ce se întâmplă cu acel impuls instinctiv, puternic, cu conotație sexuală, care se întâmplă să apară în el datorită lumii în care trăim astăzi? Da, iată, suntem mai provocați în ziua de azi. Mă iertați. Suntem din ce în ce mai provocați să acționăm din instinct, dar noi suntem mult mai mult decât atât. Știm clar că putem, dacă vrem, dacă dorim, să subordonăm instinctele inimii. Scuze. E în regulă. Și de noi, nu ține de nimeni altcineva. Doar, practic, a fi mai conștienți, asta o să ne ajute.
super. În regulă. A fi mai conștienți, asta o să ne ajute. Și cum își dă omul seama că a ajuns la cât de cât un nivel, o felie din conștiință? Păi începe să devină foarte prezent la nevoile lui, începe să le clarifice. Dacă sunt strict impulsuri sexuale, poate să pună în balanță vis-a-vis de ce înseamnă un parteneriat, ce înseamnă pentru el, eu știu, cuplu, ce înseamnă pentru el fericirea. Sunt persoane care își doresc să rămână la nivelul acesta de epicurian, să zic așa. Și e foarte bine așa, dar e important să știm propriile valori, să ne cunoaștem pe noi, să știm pentru ce am venit aici, ce e important pentru noi, ce vrem să sădim, ce vrem să clădim. Toate sunt bune, clar, toate sunt minunate, dar odată ce începi să-ți dai seama ce este valoros cu adevărat pentru existența ta, vei putea discerne destul de lejer dacă e ceva să merite sau nu. Ar putea să fie acel jurământ sau promisiune, mai ales interioară, față, să spun, de mine însumi și ulterior față de partener, a faptului că dacă mă angajez pe un drum responsabil să fiu cu cineva și ulterior sunt stimulat de ispite, ar putea să fie aceasta o virtute că mă pot păstra în conștiința alegerii mele? Da, consider că da. Nu sunt neapărat termenii în care eu operez, dar da, Ok. de Și atunci când apare practic impulsul care pentru noi toți este de fapt o mașinărie funcțională de perpetuare, pentru că cumva și noi venim din perpetuare și creăm din perpetuare alte ființe. Ce se întâmplă cu acel impuls care apare în mod organic la ființe de sex opus, chiar dacă și-au angajat cuvântul și sufletul cu un alt om? Păi acceptăm orice fel de impuls. În ce Îi dăm voie, sens? dar nu înseamnă că și cedăm. Adică ne înălțăm deasupra lui. Putem să îl scriem într-un jurnal, putem să, eu știu, îl comunicăm cuiva, uite, am acest impuls. Cu cât voi fi mai prezent cu emoția mea sau cu acest impuls, cu instinctul meu, prezența mea va face ca impulsul să se diminueze. În schimb, dacă este ceva repetitiv, dacă apare foarte des gândul către o altă persoană, dacă, eu știu, este deja un leitmotiv a ceea ce trăiesc eu, ar fi bine să încep să mă uit mai cu atenție pentru a vedea cum pot eu să umplu acele zone din cuplul meu în care, iată, poate exista anumite carențe sau ce țin percepute de mine, poate ele nici nu există. Dar e important să fiu onest față de mine, să văd ce anume simt că lipsește, poate, să văd ce anume aș putea să îmbunătățesc. E important să comunicăm și să fim în, în iubire, în acceptare cu partenerul nostru. Ai pomenit mai devreme de această atenție, de această prezență, de această conștiință care știm cu toții că sunt și fiecare le definește și le înțelege diferit până când nu avem un limbaj comun asupra lor. Ei bine, această atenție pe care noi o avem la noi înșine, cât de mult servește partenerului? Foarte mult, pentru că eu nu cred în separare, nu cred că există separare. Eu și partenerul suntem unul. Deci tot ceea ce eu lucrez cu mine, tot ce dobândesc, dacă vreți, la un nivel mai înalt, este și pentru partener și el are acces la asta. Deci ajută tot sistemul, da? Și partenerul, și familia de origine, și vecinii de bloc, și toată lumea împărtășește din lumina pe care noi o sădim în noi înșine. Observ la tine că ai o atenție pe cuvinte și pe starea ta generală care se simte chiar și digital, că ți-ai însușit-o, ai muncit-o probabil sau ai primit-o și observ că cumva ești o femeie inspirațională pentru oamenii care doresc să ajungă la această trăire și această stare prin care atenția la mine sau tu la tine face să genereze de fapt un câmp de lumină care poate să fie văzut cu siguranță și pe
fotografia soților Kirlian, care au inventat acel aparat prin care se poate măsura unda aceea sau vibrația sau aura sau haloul sau heliosul sau soarele, cum se mai numește în latină sau în greacă. Și în funcție de aceste situații în care ne amintim de atenția noastră de acum la noi înșine, acel câmp pe care tu observi că îl trăiești, și mă bucur foarte mult pentru tine că... Doamne ajută, Poftim? așa să fie. Zic, Doamne ajută, așa să Doamne fie. ajută! Cum poți să crezi că este în atributele tale să trăiești așa lângă oameni și să le vorbești despre acest lucru sacru și în ce manieră o faci cu ei? Pentru că sunt curios cum abordezi tu pentru oameni să ajungă la această conștiință și prezență de sine oriunde s-ar afla și cu oricine ar trăi. O secundă că am pierdut începutul întrebării. Mai zi-mi tu o dată. Pe scurt îți spun, această conștiință de sine și atenție la tine, cum o determini tu pentru oameni să o trăiască și ei? Dar nu determin eu. Nu. Eu doar sunt și las ceva mai mare decât noi toți să ne îmbrățișeze. Și atunci toți oamenii simt. Eu cred că adevărul e simțit de către toți. Cam așa se întâmplă lucrurile. Nu-mi propun sau nu fac eu ceva anume, ci pur și simplu, în momentul în care o anumită persoană vrea să simtă și să experimenteze, ceva mai mare decât noi toți îl sprijină să se întâmple asta. Duhul Sfânt? Fiecare cum îl numește. Eu, în funcție de școlile mele, am ales și eu câteva cuvinte. Noi îi spunem câmp morfogenetic, câmpul la toate știutor, da, care ne conține pe toți, dar da, poate fi un alt cuvânt pentru asta. Am luat și icoana din stânga ta sus pentru că e un mesaj care nu degeaba este acolo pus. Da? Da. Ce frumos! Ne întreabă Georgiana, ne ajută să ne transmitem emoțiile, să le scriem pe foi, ne pot ajuta să găsim rezolvarea lor? Dar nu, că nu trebuie să căutăm rezolvarea a nimic. Da? Pentru că nu e nimic greșit, nu e nimic, cum să zic eu, închistat, nu e nimic, eu știu, problematic, decât dacă vrem noi să vedem asta. Emoțiile, cum spuneam, sunt ale unor copii. Faptul că un copil mic plânge nu înseamnă că trebuie să-i găsim o rezolvare la asta, da? Ci, invers, trebuie să mă apropii de acel copil cu blândețe și cu multă iubire, multă dragoste. Deci dacă vreți în termeni ăștia de rezolvări, da, dragostea este o rezolvare. Dar nu trebuie să rezolvi nimic. Nu trebuie să rezolvi. Stai liniștit, e totul bine. Faptul că ai o anumită emoție e extraordinar. Înseamnă că trăiești. Deci e super. Vestea cea bună e că ești aici. Yay! Și a doua veste bună e că te ai pe tine. Și mai bine. A treia veste bună este că ești exact la locul potrivit și la momentul potrivit ca tu să te uiți la tot ceea ce este în tine. Iarăși, este minunat. Totul e minunat. Deci nu ai ce să rezolvi. Nu e nimic de rezolvat. Doar fii cu aceste emoții. Dacă tu ți-ai dat seama că simți, eu știu, deznădejde, să zicem, ok, oferă iubire acele părți din tine care simte deznădejde. Încearcă să o cunoști. Vezi, închide ochișorii, vezi câți ani are, când a apărut, de ce apare. Dacă nu-ți vine nicio imagine, poate începi să te gândești. Măi, eu când am mai simțit eu așa deznădejde în viața asta? Păi, la vârsta aia. Ok, aduc o poză cu mine la vârsta aceea și vorbesc cu acele părți din mine de la vârstele respective. Uite, eu sunt acum alături de tine. Știu că simți deznădejde, dar vreau să știi că te iubesc. Mulțumesc că ai rezistat. Cuvinte de iubire, de blânde, simple. Nu trebuie să faci cine știe ce chestiuni, eu știu, elaborate. Pur și simplu. Te iubesc, sunt alături de tine, ești în siguranță. Asta. Anca, să ne întoarcem un pic la cei care sunt destul de mulți oameni, ai și tu mulți oameni care caută acea lume a lor interioară sacră și spirituală pe care cumva o vor găsi, poate prin tine, poate prin altcineva, Doamne ajută să o găsească. Dar totuși mai există un lucru pe care mulți oameni și observ că s-a răspândit în întreaga lume, acest concept al faptului că
în lumea digitală, oamenii încă se uită la pisicuțe și cățeluși pe TikTok sau pe YouTube și își petrec timpul astfel și nu se mai uită în lumea lor interioară să vadă ce au ei de dăruit acum celor sau celor din fața mea ca să fac viața către a mă duce către iubire. Cum ar putea să fie acest lucru serviabil sau cum ar putea să fie schimbat sau cum ar putea să fie se construiască o direcție utilă din el? Pentru oamenii care văd acest video, pentru că noi toți ne petrecem timpul cu diferite shorts sau reels care sunt foarte, foarte funny, care nu construiesc un sens al iubirii, ci doar construiesc un sens al distracției sau distragerii sau ruperii de sinele pe care uneori îl percepem și îl primim și ne îndepărtăm de această dăruire pe care o avem de dat. Deci, îmi vine să spun mai multe lucruri. Unu, practic, așa cum am spus mai sus, dacă ai 2, 3, 5 anișori, e normal să te uiți la pisicuțe și la cățeluși. E firesc. Deci, din nou, dacă este un copilaj de 2, 3 anișori pe tronul conștiinței tale, e normal ca asta să faci. Adică nu ai putea să-i ceri unui copil de 4-5 ani, hai, uite-te în interiorul tău, cred că se rămâne șocat. Ce e cu tine? Vreau să mă joc cu pisicuța. Exact. Perfect. Deci, iată. Din nou ne întoarcem la părțile noastre, copilași, care nu au avut, nu au primit, nu au fost văzute, nu au fost, să zic așa, nu le s-a făcut spațiu și loc și n-au avut suficientă energie pentru ca ulterior să poată să crească, dar într-un mod așa metaforic, asta odată. Și doi, cred că e important să nu ne luăm atât de în serios. Adică consider că și un pic de joacă este foarte, foarte bună, dar cum, cred că știm fiecare dintre noi, este un timp pentru toate. Consider o problematică doar în momentul în care este exacerbat ceva. Dacă tu îți asumi responsabilitatea că într-o anumită zi din săptămână sau, eu știu, într-un anumit interval, e bun pentru tine să ai un segment de joacă, de distracție, de voie bună cu ecranul calculatorului sau cu ce îți dorești tu, este minunat. Dar cred că e important să-ți rezervi un timp și pentru creșterea ta spirituală, și pentru dezvoltarea ta intelectuală, și pentru, eu știu, creșterea ta în afacerea ta sau în cariera pe care ți-ai propus-o și așa mai departe. Deci, cred că e important din nou să fim conștienți și să fim cât mai echilibrați în asta. Eu știu, poate niște cadrane din acelea pe o foaie scrise, viață privată, da, chestiuni din acelea de basic coaching, viața privată, cariera, hobby-urile, ce mă hrănește spiritual, ce înseamnă evoluția pentru mine, fac și eu așa un pic de ordine și îmi dau seama cam pe unde mă situez, ca apoi să pot să cresc de la o lună la alta, de la un an la altul. Cum spuneam, toate sunt bune, dar când este prea mult din ceva, cu siguranță arată că e prea puțin din altceva. Și atunci trebuie să ne uităm cu atenție, să vedem ce ține de noi, ca să putem să mergem mai departe în viață, să nu rămânem la același stadiu. Anca, acest concept care îl putem numi iubire spre final ar putea să fie de către tine așa ca un sfat, ca o sugestie prietenească pentru oamenii care te ascultă și te cunosc. Ce ai putea să le spui, poate ca provocare, poate ca exercițiu, poate ca o sugestie, cum am spus, prietenească, să facă ca să descopere acea iubire, acel instrument care Dumnezeu îl folosește ca să ne apropiem unii de ceilalți și de El de asemenea, să-l trăiască. Eu spun da la orice, aleg o zi din an, să zicem, ca exercițiu și în ziua respectivă spun da tuturor emoțiilor mele, da tuturor gândurilor mele. Sunt într-o stare de acceptare și încerc să aduc asta cât mai mult în viața mea. Eu cred că în momentul în care ne lăsăm în voia ceva mai mare decât noi, totul începe să se clarifice și să se elibereze. Dacă opun cât mai puțină rezistență, pentru că oricum o să aflați, dragii mei, mai târziu în viața dumneavoastră, dacă n-ați aflat deja, este inutilă rezistența, nu aveți ce să controlați, nu e nimic de controlat, e totul făcut, ca să zic așa.
Deci lăsați-vă relaxați în călătoria asta pe care, iată, conștient sau inconștient, ați ales-o și o puneți cât mai puțină rezistență. Deci observați-vă corpurile, spuneți da la tot ceea ce simțiți în corp, spuneți da la toate emoțiile dumneavoastră, acceptați tot ceea ce sunteți pe de întregul, da vecinei de la bloc, da celui din trafic, da șefului și așa mai departe. Și haideți să vedeți cum se schimbă viața dumneavoastră, nici măcar, cum să zic, fără nici cel mai mic efort. Asta v-aș recomanda. Să fiți cât mai mult în acceptare, pentru că oricum altă cale nu e, dar iată, vă va și aduce foarte multe beneficii. Dragi prieteni, înainte să închidem emisiunea, Anca, vreau să-ți mulțumesc așa din nou pe această cale că ne-ai fost serviabilă și ne-ai împărtășit din lumea ta interioară despre acest instrument sacru de apropiere interumană. Înainte de a încheia, vreau să vă arăt acest canal de YouTube pe care Anca îl are despre ceea ce ea face, ea trăiește și ea propune ca să se ofere, să contribuie la viața oamenilor, și pe acest canal găsiți și short-uri și live-uri și alte emisiuni, cât și pe site-ul pe care ea îl are de Academia de Regenerare sau Academia Regeneration, pe care Anca a creat-o ca să reușească să strângă un grup de oameni care să fuzioneze împreună pe drumul lor interior de a găsi iubirea și nu numai. Anca, vreau să-ți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău, pentru răbdarea ta și să faci mai departe ceea ce faci și mai mult și mai bine și cu mai multă putere de a te exprima, pentru că o faci bine și trăiești într-un loc bun pentru tine și sper să ajungă cât mai mulți oameni să te cunoască mai departe. Îți mulțumim foarte mult, dragi prieteni. Dacă mai sunt întrebări, o să le luăm după aia în comentarii și am rugămintea să verificați acest canal de YouTube al lui Anca, cât și site-ul, pentru că o să găsiți lucruri necesare pentru evoluția noastră profesională, spirituală mai ales, și interioară, pe care fiecare dintre noi pe anumite niveluri trebuie să o trăim mai devreme sau mai târziu. Anca, îți mulțumim, dragi prieteni, mulțumim foarte mult!